Târgul de Crăciun de la Târgu Mureș. Avem un brad și două instalații. Oameni sunt, e plin, plouă, ninge. Se cumpără langoș cu 15 lei bucata. Cred că e o anihilare a pieței locale. Un brad frumos, artificial, cu ornamente din carton. Lumini care schimbă culoare să nu punem mai multe instalații. Oamenii pug spre mâncare. Atmosfera e plăcută. Avem și gingerbread. Da. Da. Handmade. Da. Ce-s asta? Uite. Agitație. Da, cam liniște. Trebuie să vorbim ușor. Uite, suc de mele. Nu vrei suc de mele? Bun. Copiii se joacă. Avem și o scenă. Interesante și astea. O luăm acolo? Ia avem aici. Avem un stand cu obiecte croșetate. Avem și troci din lemn pentru copii. $35 o bomboană. Dragi telespectatori, avem niște prețuri exorbitante. Oamenii în loc să mănânce chiurta scolații. Ne uităm din nou la brad. Dar de ce avem bec la mijloc? Bă, ăștia fură curent. Tu vezi ce fac? Este o sursă de lumină la mijloc ca să pară bradul mai împopoțonat. Băi, nu mai furați curent, băi. Multă lume, stația e plină, plouă, burnițează, bărți. Da, trenulețul Moș Crăciun, 7 lei tur, atunci 300 de metri și terasă în cetate, vin apoi pe jos. Mureșeni în tranșee, Marele Război. Și să facem încă o previzualizare totală a Târgului de Crăciun. Se vede că burnițează, oameni foarte mulți, câte un pierdut pe la langoșerie. Avem o mașină de la Radio Gaga care nu se va câștiga niciodată. Este un Fiat Grande Punto, model 2018. Așa, în rest, lumea se grăbește acasă și ne grăbim și noi, dar nu spre casă, că în partea cealaltă.